Salutare! Bine ați revenit într-un nou episod din Munții Apuseni. Astăzi o să facem una dintre cele mai frumoase circuite din Apuseni, Scărița Belioara. Haideți cu noi! Rezervația naturală Scărița Belioara reprezintă una dintre cele mai valoroase și reprezentative rezervații din Munții Apuseni. Are o suprafață de 450 de hectare și adăpostește mai multe specii rare de plante. Traseul începe de la baza abruptului, de la stâlpul de marcaj cu săgeți indicatoare. Această rezervație cuprinde platoul șesul Craiului, pădurea de pe vârful Scărița, precum și spectaculoasele abrupturi ce străjuiesc obârșiile văii Belioara. Trecem de o poartă din lemn și după două serpentine în pantă, drumul cotește la dreapta, urcând abrupt prin fânațe. Intrăm în pădure și mergem cam 400 de metri, după care traversăm o vale seacă și ne angajăm pe o potecă îngustă și abruptă, pe un sector stâncos. Urcăm cu atenție, mai ales dacă plouă și stânca este udă. După circa 15 minute de urcare pe stânci, panta se mai domolește și intră în pădure. Ajungem la un izvor cu apă bună, unde ne răcorim puțin. Ăsta este ultimul izvor pe circuit, deci este recomandat să aveți destulă apă la voi. Acest segment de traseu merge în comun cu traseul marcat cu cruce roșie, ce vine de la mănăstirea Poșaga și urcă până la culme, în șaua la Răscruce. Suntem ghidați de stâlpii de marcaj pe care sunt aplicate cele două marcaje. Urcăm destul de lejer, timp de 15 minute prin pădure și ieșim într-o zonă scurtă cu ienuperi și apoi la șaua la Răscruce, unde se află un stâlp de marcaj cu săgeți indicatoare. Ne tragem sufletul după urcușul destul de susținut și pornim mai departe spre un ultim urcuș, după care ajungem în culme și la marginea rezervației Scărița Belioara. Aici începe poteca tematică, unde găsim 6 panouri informative așezate înrăsfirate pe traseu. Lungimea potecii tematice este de 1,2 km, cu o diferență de nivel de 40 de metri.
Scărița Belioara se prezintă ca un rest al unui platou calcaros erodat de ape. Structura geologică diferită în partea nordică și a sudică a dus la o diferențiere importantă de relief. Versanții nordici sunt domoși și împăduriți, în timp ce versanții sudici se prezintă sub formă unui abrupturi stâncoase și pereți verticale. Ajungem la marginea abruptului, unde scotim la stânga și suntem atenți la poteca abruptă chiar expusă. Intrăm într-o zonă de pădure înflorită, foarte colorată, care abundă de zmeură. La marginea rezervației, poteca intră într-o zonă dezolantă, cu copaci căzuți datorită incendiilor de vegetație din trecut. Poteca șerpuiește printre copaci doborâți, însă este clară. Următorul sector al traseului coboară abrupt, în serpentine scurte, peste zone stâncoase, după care urmează un drum de exploatare forestieră. Pătrunde în pădure și iese sub abruptul spectaculos a Scăriței Belioara, cu perspective frumoase asupra peșterii Coșul Boului. Trecem pe lângă câteva colibe părăsite, dar pitorești, și coborâm până la Valea Seacă a Răstoacei, la capătul traseului. Distanța parcursă de noi a fost de 12 km și timpul parcurs cu mai multe opriri pentru poze a fost de 7 ore. Aștept în secțiunea de comentarii care dintre traseele de drumeții din zona Apuseni doriți să vedeți în vlogurile mele. Nu uitați să dați un like și un share și să vă abonați pentru alte drumeții.